cosmetice oferite de Gerovital Cosmetics București, să vă bucurați de ele. Te rog frumos. Noi! 1, 2, 3, 4, 5, 13. 6, 7, 8, Te 9. rog. Rubricii noastre este Gerovital. De acum încolo Ani va avea concurs la fiecare dintre aparițiile ei, așa că, doamnelor, atenție! Marțea și vinerea, dar vreau să te rog ceva. Data viitoare să nu mai pui așa întrebări dificile de la că nebunim. 12 produse nebunesc. Da, bun. OOPS. Ce s-a întâmplat cu OOPS? Că, mă, da, Sonetu, te-ai uitat? Ce s-au schimbat fetele? Că nu mai sunt, Și adică au apărut și Hai băieți. să le V-ați prezentăm. măritat s-au fetele? schimbat totalmente, s-au schimbat. Să ridice mâna când se aude strigată. Iasmina! Ia uite, 19 ani, Petroșani, câștigătoarea trofeului Gaude Amus. Alina! București, participantă la proba finală a Eurovision. Auzi. Georgiana! Georgiana, Alina. Isabela! Mădălina! Asta e. Gemenele, care gemenele? Tu și tu. Nu vă ascund că presa a început să cârcotească această schimbare. Deci, cum să zic, s-au mai văzut schimbări. Se mai schimbă câte un membru al trupei, mai vine altul, se face un concurs, se reîntregește continentul, cum ar veni. Dar toate fetele, dintr-o dată, ce s-a întâmplat? Care a fost... Cine ne răspunde la întrebarea asta? Da, s-au schimbat toate, dar nu s-a schimbat din vina noastră. Asta a fost decizia domnului manager și ca atare Am primit o oportunitate și am A profitat de fost o ea. preselecție? Cum s-a întâmplat? Da, a fost un casting, ce un casting ați făcut destul de mare. Au fost niște probe de canto. De canto? Normal că de canto, în primul rând de canto. de dans atunci. Canto e ăla cu... Nu. Probe de canto au dat băieții care dansează. Am înțeles. Cătesc la că... Ops. Eu, așa, după probe de canto. Probe de coreografie de dans, prezență scenică. Și legislație rutieră, că Normal. trebuie să mergeți cu mașina mult la concerte. Dar acum dacă mă gândesc s-a schimbat toată echipa, și dacă s-a schimbat toată echipa? Echipa Steaua de acum nu mai e nimeni din Steaua din 72 în echipă. Și încet, S-au schimbat generațiile. încet o să devină Steaua creștină. Și voi o să cântați gospel. Oh, yo! Dar nu, ce cântați, apropo, că tot veni vorba? S-a schimbat stilul nostru muzical. Vezi că s-a schimbat și stilul muzical? Trash punk, ți-am spus? Gospel, frate! Că de-aia Ce sunt... gospel, măi? Păi, auzi, Stilul e totul. Acum ne axăm mai mult pe R&B. Deci facem piese mult mai mature, R&B consider eu. înseamnă R și B? Da, Da, exact. da. R și B. Rhythm and blues. Ah, rhythm, da. Așa? Deci, Ceva mult tot mai un fel de asemănător gospel. cu ceea ce se face afară. Deci, noi considerăm că Te mă știi ce frig e afară dimineața la transmisie, cântați voi afară. Bine, dacă hai vreți. să vedem că am povestit destul, să vedem, să ne și cântați. Deci am înțeles, s-a schimbat trupa, s-a schimbat stilul, este R și B, cum ar veni. Da, R&B. Și mai nou le place să cânte numai afară, acum n-aveți ce face, cântați înăuntru și data viitoare o să vă invităm să cântați și afară, nu? Ok. Căci că afară se câștigă mai bine, am auzit. Ok. Doamnelor și domnilor, trebuie P și S. Cine-mi spune noapte bună când nu ești tu? Aproape de inima mea. Cine îmi zâmbește tandru dacă nu tu? Și-mi cântă dragostea. Noaptea te visez, simt căldura ta și mă gândesc dacă aș putea să te